Uitați, vă rog frumos. Poftim? Am crezut că e vreo operațiune Caracatiță. Nu, Caracatița de mijlocul transport de serviciu pe traseu. Vă rugăm frumos să-mi prezentați actele. Dar este vreo operațiune Caracatiță? Avem dispoziție de activitate cu dispozitivul nostru aditiv. Vă rog frumos să-mi prezentați permisul de conducere certificat medical. Oră pe localitate. Așa? Domnul Anton. Da. Așa. Dar ce stați cu girofarul ăsta? Cum e conectat? Ia uitați, cu girofarul conectat, domnul Anton. Asta e conectat? Da, sigur. Mă faci chiar? Domnul Anton, poftim? Domnul Gaidi Baba. Gaidi Uitați, vă rog frumos, indicatorul să girofarul e aprins? Sigur e prins. Chiar E prins? serios? Da. Atacați, vă rog frumos, la vehicul. Hai să-i aprins girofarul, da? Copia procesului verbal. Sunt obligați, doriți să vă citeți drepturile și obligațiile sau de cunoașteți? Ce trebuie să faceți? Doar. Poftim? Zic că obligațiunile dumneavoastră care sunt? Ce trebuie să Dacă faceți? trebuie să vă citeți drepturile și obligații, dacă le cunoașteți, nu e o problemă. Dacă vă citeți drepturile și obligațiile, vă le citeți toate. Ele sunt stipulate pe versul. După ce am semnat procesul verbal, îmi citiți drepturile și obligațiunile? După să le citești din start. Apoi din start trebuie să citiți. Ce cu punctul 8? Nu cred că e... Ați sărit peste punctul 8, 9, 12. Punctele din procesul verbal ați sărit peste dânsele. Adică de-am sărit. După ce am semnat procesul, uitați ce spune punctul 8. Poftim? Punctul 8 din procesul verbal, ce spune? Dumneavoastră doar ați stopat camera, de ce ați pornit tot acum? A, mai e și mișinos, Mai avem și o cameră, sigur. Mai e și mișinos. Așa, ziceți că ați filmat. Ziceți că ați filmat, ați să prezentați problemele astea. Sigur. Deci, stați uleac, domnul. Ați punctul 8 l-ați respectat, da? Da, sigur. Că o urăm o zi bună. Ce ați întrebat la punctul 8? Poftim? Ce ați întrebat la punctul 8? Domnul, dumneavoastră cum mă provocați? Eu vă întreb Eu vă dau să... întrebare, mă provocați? Da, vă Vă provoc. semănat pe procesul verbal? Da, dar nu mi-ați respectat drepturile. Sunteți mincinos? Mincinosule? Nesimțit mincinos?